La hanul de lângă moare, la ilinca vălăioară, o puicuță româncuță cu trupșor de porumbiță, puia de marchizet, de sânge inima-n piept, cu pâine prag te primește și la masă te poftește. Adă vinul neîndulcit, pailincopa, la voinicu ostenit, pailincopa, și rachiu piperat, pailincopa, la voinicu amorezat, pailincopa. Opresc călătorii în drum să-și stingă setea cu vin, măi, și cheltuiesc într-o țară zimbria luată pe-o vară. Zi, măi, lăutare, zi, numai cântec să ne trii. Zi, pe radu, hai tu, cu ori pe miu, munteanu, adă vinul cu ala, pailincopa, și rachiu cu litra, pailincopa, că vinul ne-nveselește, pailincopa, rachiu ne-ntinerește, pailincopa. Bună ziua! Aici Radio Antena Satelor. Astăzi avem invitată pe doamna Polina Gheorghe, realizatoare de emisiuni folclorice la Antena Satelor. Bună ziua, doamna Polina Gheorghe! Bună ziua, bun găsit tuturor telespectatorilor, tuturor iubitorilor de cântec popular românesc. Îți mulțumesc foarte mult, Miruna Ionescu. Tu te-ai gândit la mine ca interpret și mai ales la zona pe care o reprezint, o zonă bogată în tradiții și cântec bătrânesc, pot să spun eu, cântecul acela adevărat, care se simte trăirea oamenilor de pe meleagurile mele, cântece aduse de vechi lăutari, pe care mi le-au transmis părinții mei, mari iubitori de folclor, și, de ce nu, prin tot ce am simțit eu de-a lungul copilăriei mele, petrecută în Batra asta. Doamne, bine mai trăiam, lele, draga mea, când eram pătele orman, lele, draga mea. Doamne, bine mai trăiam, lele, draga mea, când eram pătele orman, lele, draga mea. Că purtam birmea de lână, lele, draga mea, mergeam pe drum între scură, lele, draga mea. Iubeam băiat de primar, lele, draga mea, și-aveam pirjar căpitan, lele, draga mea. Ca gura, lele, draga mea, și sprâncea nat în dreapta, lele, draga mea. Mustăcioara răsucită, lele, draga mea, ochii lui ca piatra scumpă, lele, draga mea. Dumneavoastră veniți din zona Teleormanului. Da, este o zonă, pot să spun, cu mari influențe și din partea argeșeană, în sârbele pe care le interpretez eu, însă predomină cântecul bătrânesc la mine. Comuna Râca, din care sunt eu și unde am văzut lumina zilei, se situează în partea de nord a județului Teleorman, respectiv în sudul județului Argeș, fiind cuprinsă în area județului Argeș, însă tradițiile și obiceiurile
sunt de obârșie teleormaneană, dar la noi se găsesc sârbele iuți, brâul specific Argeșului, brâul fiind specific zonei submontane, pentru că oamenii de la noi au fost mari iubitori de folclor și la hora satului erau neîntrecuți la joc. Toată lumea îmi zice mie, lele, draga mea, că iubesc ce-mi place mie, lele, draga mea. Toată lumea îmi zice mie, lele, draga mea, că iubesc ce-mi place mie, lele, draga mea. Dar și eu pui rămășac, lele, draga mea, că n-am să las ce-mi e drag, lele, draga mea. Cimon trece la iubit, lele, draga mea, îi dau dubla de porumb, lele, draga mea. De s-ar găsi cineva, lele, draga mea, trei vetre de vin i-aș da, lele, draga mea. Că mi-a plăcut dragostea, lele, draga mea, tot mă brațe la neica, lele, draga mea. Doamna Polina Gheorghe, eu v-aș invita acum să uităm așa câteva secunde de folclor și să vă întreb de copilărie, de exemplu. Copilăria mea a fost foarte frumoasă, atunci nu realizam, pentru că aș fi vrut să am hăinuțele copilului de la oraș. Părinții mei la acel moment nu îmi puteau oferi astfel de lucruri, dar mi-au oferit prilejul să mă apropii de oameni, să mă apropii de cântec. Tata iubea foarte mult cântecul popular românesc. El chiar cânta la fluier, știa foarte multe balade. Baladele sunt foarte apropiate de sufletul meu, Doina de dragoste, specifică locului. Și cântecele lirice, mama avea o voce frumoasă, mi-amintesc de cu mare dragoste de părinții mei, în serile de iarnă, când tata ne spunea: ia cântați-mi voi, lăutarii mei. Cântă cu cel balării și pânzălcii și pânzii măi, în mijlocul câmpului, pe coarnele plugului măi, cucule, voinic de codru, cucule, tu cânei calară locul, cucule, cucule, voinic de codru, cucule, tu cântei calară locul, cucule. Cu plugul și eu mă duc cu prânzul, măi, cu mâncare și tutun și la voi cu-n braț de fân, măi. Că de-ar sta plugul și sapa, cucule, n-ai după ce mai bea apa, cucule. Că de-ar sta plugul și sapa, cucule, n-ai după ce mai bea apa, cucule. Și te scântă prin desișul de răchită, ori prin rariștea de fad, cucule, să-ți ascund doina cu drag, cucule, frunza să se lege ne, cucule, doar să-mi scumpere, cucule, cântă-n crâng și pe vâlcea, cucule, cântă pupa te-aș cura, cucule. Să înțeleg că de la dumnealor ați preluat. Da, foarte mult, iar pe mama am văzut-o atunci când torcea lână, iarna, cânta și dorea ca eu să cânt. Pentru că mama, sunt convinsă că și-a dorit să cânte. Și ea, când mergea la muncile câmpului,
prietenele ei cu care mergea împreună la colectiv, cum era în acea vreme, îi spuneau: hai, Drinico, mai cântă-ne tu un cântec așa cum știi tu. Și mama pornea cu glasul ei frumos și cânta. Nu este întâmplător faptul că eu astăzi cânt. Și mai ales m-ați întrebat de copilăria mea. Copilăria mea a fost sfântă, așa cum a fost sfântă copilăria tuturor celor care au trăit, care au crescut, care s-au format ca oameni în vatra satului. Cei 7 ani de acasă i-am învățat din vatra satului. Tatăl meu îmi spunea adeseori: în lume să nu uiți să-ți porți portul tău de acasă și să-ți vorbești vorba aceea înțeleaptă, să ai graiul dulce, pentru că se spune că vorba dulce mult aduce. Și am constatat acest lucru de-a lungul vieții. Omul care știe să asculte are multe de învățat. Viața mi-a demonstrat acest lucru. Și ce v-a adus la București? Cum ați plecat de acasă și ați venit la București? Când am plecat la București, am venit să-mi continui studiile. Pentru că tot tata îmi spunea, zice: ei, tată, acum deja te-ai făcut domnișorică, trebuie să mergi la liceu. Zice, tu hotărăști. Dacă nu vrei să mergi să înveți carte, atunci va trebui să muncești la câmp, să știi să sapi foarte bine. Dacă nu, să te duci cu oile, tata o să-ți cumpere o droagă, zice, un măgar, și o să-ți facă un covintir la căruță, ca în momentul când va porni furtuna, să nu te plouă. Și am stat eu și m-am gândit o noapte întreagă, ce am să fac eu? Deci dacă nu învăț carte, trebuie să-mi aleg una dintre aceste două variante. Și atunci mi-am spus că trebuie să învăț carte. Nici cartea nu este ușoară, pentru că trebuie să fii ambițios. Mama mea, cu dor și milă, de greu ți-ai rămas străină, cu povara anilor măi, fără niciun ajutor măi. Acum când îmbătrânești, mă, mai dat să fiu străină, of, măicuță, n-avere fără milă, of, măicuță, averea-i munte de fiatră, măiculiță, cu venin înconjurată, of, măicuță. Când am plecat la București, m-a condus mama, aveam un diamantan, nimic n-am să uit niciodată. Mi s-a sfârșiat sufletul, mamei la fel. Am văzut-o pe mama plângând cu niște lacrimi atât de mari, știam că acolo se sfârșește copilăria. Era o vară caldă, frumoasă, soarele lumina, avea o lumină atât de galbenă ca această floare. Am venit la oraș, aici mi se părea că nu am loc. Nu am loc pentru sufletul meu, acela care era ca o pasăre în vatra satului, care zbura în voie. Cântam la mine pe bătătură, de se auzea peste 3 ulițe, de răsunau văile și dealurile. La București nu mai era așa. Venisem aici într-o lume care era într-o continuă mișcare. Satul îmi oferea liniște, îmi oferea dragoste. Satul are ceva special. Tocmai de aceea, în momentele mele de liniște, mă întorc mereu în vatra satului. Și m-am întors, de fapt, cu tot sufletul în vatra satului atunci când Radio Antena Satelor mi-a deschis porțile și m-a primit alături de toți colegii mei din acest colectiv minunat care este Radio Antena Satelor.
oameni dăruiți pentru tradițiile și obiceiurile noastre românești, oameni care își fac bine meseria. Te mai fi dat, mamă, în sat, măi, mai treceam peste prag, măi, cu legătura pe mână, cât am grijă și milă, la vreme de neputere, măiculiță, ți-aș fi adus mângâiere, o. Dar inima nu mă rabdă, măiculiță, când își-te averea toată, of, măicuță, să mă aștept, măicuță, mâine, măiculiță, să vin acasă la tine, of, măicuță. V-au dat lacrimile când ați vorbit despre plecarea de acasă, despre mama, despre tata. De ce, doamnă Polina? Pentru că nici mama, nici tata nu mai sunt aici, ei s-au mutat în lumea fără dor, dar am o mare obligație față de ei. M-au rugat, în atunci când nu vom mai fi, să nu lași casa părintească, să nu lași bătătura. Și nu ați lăsat-o, nu? Vă întoarceți? Niciodată. Am crezut că n-am să mai pot urca pe scara de la casă, că n-am să mai pot privi fotografiile mamei, ale tatălui meu, fotografiile cu mine și cu frații mei din copilărie. Pentru mine satul înseamnă mult. Îmi doresc să mă întorc cât mai des în sat. Sunt legată de tradițiile și obiceiurile noastre, de vecini. Vorbesc cu toți oamenii. Când cel mai greu mi-e să vorbesc de părinți și de casa mea, este sfântă casa mea. Am și acum în casă icoana de pe vremea mamei. Mă uit la icoană și știu că părinții mei de acolo, de unde sunt, ei mă veghează și le mulțumesc că mi-au dat o educație frumoasă, m-au învățat să fiu un om bun, să iubesc oamenii, să iubesc cântecul, să respect tot ce are frumos statul, pentru că statul din care vin m-a îmbogățit sufletește. Ioane, părine, lasă strânceană revărsată, Ioane, părine, lasă sprânceană revărsată, cu geana mai fermecată, ochii pe nimeni ai cată. Șaualică, lele, lele, lumișoară, ce să mă poată urmoară? De trei zile mori și pune-i ca la căpătii. Aș iubi cu plăcere, dar bine ca drăna firii l-aș purta la mine-n sână. Singurită ești la miere și l-aș iubi cu plăcere. Șaualică, lele, și-am încălzat pe brațele cui mi-e drag. Lasă dacă noi murim, că așa e drag inimii. Dincolo de cântec, dincolo de emisiunile dumneavoastră, ce faceți, ce pasiune aveți? Dincolo de cântec nu pot să spun. Înainte de cântec sunt prietenii, frații, toți oamenii din jur. Și după ei îmi rămâne cântecul. Cântecul mă înalță, cântecul mă luminează. Cântecul mă ajută să traversez viața. Este cel mai frumos dar pe care mi l-a dat Dumnezeu. Nu poate fi altul mai frumos. Se înțeleg că pentru dumneavoastră cântecul înseamnă totul. Pasiune, tot. Totul. În cântec mi-am pus sufletul. În cântec mi-am pus toată dragostea, toată existența mea. Ioană de la Balaci, mi-ai băgat notari în dragi. Și-un primar din Tătărăști, dar n-ai fi frumoasă ești, mă. Ioană de
cor și drag, pe brațele cui mi-e drag, șoarlicăle mișoara mea, mi-e drag cu păiași cura. Lasă-l dacă noi muri, că așa-i place inimii. Cântecul este totul pentru dumneavoastră. Atunci ce faceți pentru cântec? Pentru cântec, timpul meu liber îl dedic cântecului. Caut foarte mult în cuvinte. Pentru mine cuvântul este ca o poartă care se deschide spre o altă lume. Și poți să dăruiești frumosul, poți să dăruiești cele mai frumoase sentimente puse în cântec. Prin cuvinte poți să creezi imagini despre satul copilăriei, așa cum încerc eu să fac. Poți să descrii jocurile populare din zona pe care o reprezinți. Poți să pui dragostea, să încerci să o pui în felul tău și să o faci cel mai frumos, așa cum știu să o înțeleagă oamenii din satul tău. Sau, de ce nu, să fii înțeles de publicul iubitor de folclor din întreaga țară. Boicica popului, asta-i sârba satului, de la ei bătrân lăsată, să o joace lumea toată. Hai și voi, fete frumoase, nu stați așa rușinoase, și strigați mai cu putere, să răsară floricele. Doamne ajută, cui zărută, că la toamnă face nuntă. Finișor pe bătătură, ulelea care-i putună, și roată pe lângă casă, ulelea care-i frumoasă. Hai da, hai da, dârla, dârla, până-ți-o umple bătătura. Băienile stau-n joc, pânzor luată-n silicon. Ușurel cu fata Petri, că dărâmă colțul Petri, și se dă de cheltuială și vânzare bănuială. Hai da, hai da, nu mai sta, ca la noi, ca la râca. Bune, ține sârba după mine, stânga, stânga, stângulița, până-n s-o umple ulița. S-a-n fost alt-o pelelea, n-aștepta să-l zică ea. Hai, povora, roată, roată, azi la joc, mâine la clacă. S-a-n fost alt-o pelelea, n-aștepta să-l zică ea. Hai, povora, roată, roată, azi la joc, mâine la clacă.